Polițiștii și-au demonstrat îndemânarea la volan în cadrul unui concurs desfășurat în poligonul auto din bariera Ploiești. Mașinile au trecut cu viteză printre jaloane, au făcut drifturi, cauciucurile au scârțuit, lăsând în urmă nori de praf, fiecare participant la întrecere fiind cronometrat. Este un concurs de îndemânare conducere auto. Este un concurs care practic dovedește abilitățile pe care colegii noștri le pot folosi chiar și în cursul misiunilor curente. Este puțin din tiparul activităților sportive, ca să spun așa, dar în opinia noastră este o activitate care își dovedește eficiența în activitatea curentă. Priceperea în conducerea mașinilor le este de folos polițiștilor în timpul misiunilor, când trebuie să se miște foarte rapid și să facă față unor situații deosebite. Au avut situații de genul ăsta în care au refuzat să oprească la semnale și am fost nevoiți să plecăm în urmărire și datorită celorlalți colegi, celorlalte mașini din traseu, au reușit să-i prindem. Un cetățean băut, mai mult decât băut. Era în stare avansată de ebrietate chiar anul trecut, prin decembrie sau noiembrie, dacă nu mă înșel, în zona Gării. Demonstrația face parte din seria de evenimente organizate cu ocazia Zilei Poliției Române, sărbătorită luna aceasta. Zilele următoare, polițiștii vor participa, la fel ca în fiecare an, la alte activități, cele mai multe fiind desfășurate în spațiul public.